Ziua bună, dragii mei pofticioși! Vă ispitesc astăzi cu un desert cremos, răcoritor și foarte gustos. În ciuda aspectului său atât de elegant, această cremă de zahăr ars, pentru că despre ea este vorba, nu este deloc greu de făcut. Vă veți convinge de asta dacă veți rămâne alături de mine pentru lista ingredientelor și modul de preparare. Ca de atâtea alte ori când vine vorba despre deserturi cu aromă de amintiri din copilărie, alături mi-au fost prietenii mei de la Alba Lact, cei care recoltează laptele lor catifelat, cu gust bogat și natural, doar de la fermierii români. Ingredientele pentru crema de zahăr ars sunt foarte simple. În primul rând, vom avea nevoie de 1 litru de lapte gras. Eu am folosit laptele cu 3,5% grăsime de la Alba Lact. Apoi, firește, e o cremă de zahăr ars, nu? Vom avea nevoie de zahăr pe care l-am împărțit după cum se vede în două. Aici am 200 de grame pentru caramelizat, iar în castronul mai mic 150 de grame care vor îndulci efectiv crema. Vom mai avea nevoie și de 8 ouă, de un praf generos de sare și de vanilie. Eu voi folosi 2 linguri de extract de vanilie, dar la fel de bine se poate folosi păstaie de vanilie sau în lipsa acestora 1-2 plicuri cu zahăr vanilat. Să ne apucăm deci de treabă. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să punem laptele la înfierbântat și pentru aceasta voi turna toată cantitatea de 1 litru de lapte într-o cratiță cu fundul mai gros, pe care o pun pe foc mediu să se înfierbânte. Următorul pas va fi să spargem pe rând toate cele 8 ouă, colectându-le întregi într-un castron încăpător. Vom adăuga apoi peste ouă sarea, cele 150 de grame de zahăr pentru cremă, cât și vanilia. Apoi, cu un mixer la viteză medie spre mare, începem să batem până când obținem o cremă spumoasă. Între timp, laptele s-a înfierbântat, așa că îl turnăm treptat peste crema de ouă, amestecând cu untel în formă de pară. Voi continua să omogenizez crema de ouă cu laptele, ajutându-mă de același tel și încercând să încorporez cât mai mult din spuma de la suprafață în compoziția lichidă. Asta pentru că mixerul ne-a fost de mare ajutor pentru omogenizarea ouălor cu zahărul, dar în continuare spuma rezultată la suprafață va trebui incorporată, altfel ar crea o textură neplăcută în crema noastră. Voi lăsa așadar această compoziție să se odihnească până când voi face următoarele operații, iar în acest timp spuma va dispărea de la sine. Așadar, în continuare vom pune cele 200 de grame de zahăr rămase la caramelizat într-o cratiță așezată pe foc mediu. Fără să amestecăm, ci doar înclinând din când în când cratița, vom lăsa zahărul să se caramelizeze și apoi să prindă o culoare brun-aurie. Zahărul nu trebuie să se ardă, dar totuși trebuie să aibă culoarea specifică de caramel. Am pregătit dinainte cele 8 forme în care se va coace crema de zahăr ars la cuptor. Acestea trebuie să fie neapărat dintr-un material termorezistent și să aibă volumul de aproximativ 250 de ml. După cum se vede, formele mele sunt din ceramică. Am pornit între timp și cuptorul, pe care l-am setat la 150 de grade Celsius, iar zahărul caramelizat, cât este încă lichid, se toarnă în fiecare formă care se înclină în toate părțile, așa încât fundul și o parte din pereții formei să se acopere cu acesta. Compoziția de ouă și lapte, care, dacă mai are ceva spumă la suprafață, e bine ca aceasta să se îndepărteze, se toarnă pe rând cu un polonic în fiecare dintre cele 8 forme pregătite cu zahăr ars. După ce am umplut toate formele, le voi aranja într-o tavă adâncă, apoi voi turna în aceasta apă fierbinte, atât cât să ajungă până la aproximativ 3 sferturi din înălțimea formelor. Și gata, crema poate merge în cuptorul preîncins la 150 de grade, unde va rămâne timp de 50 de minute până la o oră. Iată, cremele sunt deja coapte, atenție cu tava pentru că e plină cu apă fierbinte. Ale mele au stat în cuptor 55 de minute, după cum spuneam, la 150 de grade, o temperatură mică, și cel mai bun indiciu că e gata este aspectul coagulat al cremei, care trebuie să fie ușor tremurătoare, așa cum ați observat. Coaptă la această temperatură joasă și în baie de apă, crema nu va dezvolta acea textură poroasă, ca de burete, care e destul de deranjantă, ci va rămâne cremoasă și onctuoasă.
Am lăsat cremele să se răcească în tava cu apă până când au ajuns la temperatura camerei. Acum le voi scoate și le voi da la frigider pentru minimum 3 ore, preferabil peste noapte înainte de servire. Și iată, după ce crema este foarte rece, textura ei a devenit mult mai fermă, așa încât o vom putea răsturna pe farfurii pentru servire. Fără a mai pune la socoteală că servită foarte rece, parcă și aroma acestei creme este mult mai plăcută. Așadar, cu un cuțit cu lama subțire, vom trece de jur împrejurul cremei, desprinzând-o de pereții formei, apoi vom acoperi forma cu o farfurie care trebuie să aibă o anumită adâncime încât să poată prelua și siropul pe care îl va lăsa crema, apoi, dintr-o singură mișcare, o răsturnăm. Batem ușor forma de câteva ori pe fund și o ridicăm. Iată, crema noastră de zahăr ars, răcoritoare și delicioasă, este gata de servire. Un desert clasic și elegant, atât de simplu de făcut și în același timp de delicios. Iar, dragii mei, dacă ispita dulce a zilei de astăzi v-a mers la suflet, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Laura Laurențiu, unde vă aștept mereu cu noi idei delicioase.